Bună ziua, oameni frumoși! Astăzi vom face o nouă rețetă inspirată de mășmântică. Vom alege plante din grădină pe care le vom folosi pentru ceai. Este o rețetă superbă de folosit iarna, când este frig afară și ne adunăm toți în jurul mesei și avem musafiri dragi și iubiți împreună cu noi. Pentru început vom folosi flori de iasomie. Noi avem deja iasomie plantată în grădină și am cules câteva floricele. Apoi continuăm cu socul. Socul este a doua plantă medicinală pe care o culegem după salcăm. Uitați ce frumos s-au uscat la mine. Deci că fac ierbar. Vedeți ce s-au aplatizat. Parcă vreau să fac ierbar. Cu ajutorul unei farfeci de bucătărie vom tăia bucățele mici pentru a fi repartizate în fiecare cescuță de ceai. Gustul este foarte aromat și merită cu prisosință să luați soc. La mine în zonă este mai puțin, așa că și cantitatea pe care o folosi este mai mică. După ce tăiem socul, vom trece la trandafiri. Trandafirii tot așa sunt din producție proprie. Avem un gard viu format din trandafiri de dulceață cățărător. Ce m-a surprins în mod plăcut la acest trandafir este că deja are 3 ani și am pânzit cardul cu flori. Față de alte specii de trandafir cățărător, cel de dulceață s-a dezvoltat cel mai bine. Când înflorește primăvara, este o adevărată desfătare. Sunt curioasă dacă anul ăsta va înflori de 2 ori, pentru că anul trecut am florit o singură dată. Așa, rupem petalele, încet, încet, cu grijă. Gardul nostru Le vom desprinde. Uitați ce dulceață, familie din care vom frumoasă recicla și noi pentru de ceilalți trandafiri de și pentru dulceață. La mine Iar este pe combinat împreună cu se vede iasomia. murul. Iar încolo în spate se vede iasomia. Așa, continuăm să rupem petale de trandafir. Ele dau și o aromă deosebită ceaiului, dar și un miros foarte plăcut, întrucât mirosul se persistă și după uscare. Eu am cules floricelele în etape, mai ales iasomia și trandafirii, pe măsură ce au înflorit. Și le-am uscat pe bucată de șervet de bucătărie, din acelea din hârtie, puse într-un singur strat. E cel mai ușor așa să le uscăm, pentru că fiind hârtie, absorbe umiditatea în caz că a plouat sau mai au urmă de picături de apă. Și uitați ce fain se usucă. În câteva zile, fiind vara afară, se usucă. Când plantați trandafiri de dulceață sau orice alt tip de trandafiri cățărători și puneți un gărduleț în față, puteți ține cont de faptul că trandafirul în general face flori spre extremități, adică în partea superioară, iar în partea inferioară rămâne golaș. Eu am profitat de lucrul ăsta și am pus muri, după cum puteți vedea în imagine. Și punând pe cărdulețul format din lemn muri, în momentul când înfloresc și încep să facă lăstarii pentru fructe, numai bine ei vin în fața trandafirului și au parte de multă lumină. Și astfel murele vor fi gustoase. Puteți profita de avantajul acesta și puteți combina cele două specii pentru că cresc foarte bine împreună. Le place stratul de mulci pe care îl pun la bază și umbra de la bază, pentru că astfel își mențin umiditatea mai multă, au tot timpul umiditate în aer, în apă, scuzați, că în aer nu are cum la 40 de grade să fie vara, dar au un sor și astfel nu se ofilesc. Ei cresc frumos și se dezvoltă împreună foarte bine. Și cum trandafirul de dulceață, în cazul meu, are tendință să înflorească o singură dată pe an,
Numai bine că morii oferă spectacol în continuare pe perioada verii, deoarece formează globulețele întâi florile, care sunt frumoase, albe, iar apoi globulețele de fructe, care pe parcursul verii se cop, în funcție de soiul pe care îl aveți, că sunt mult timpurii, mult târzii și mult de mijloc. Eu am ales 3 specii diferite, care încep să înflorească de la sfârșit de iunie, început de iulie până în septembrie. În ce privește mușețelul, anul acesta producția a fost foarte slabă. Acum 2 ani și acum 3 ani a fost foarte mult mușețel, mai ales acum 3 ani era plin. Acum de-abia am reușit să iau și eu câteva bucăți. Dar mai am un stoc de anul trecut pe care îl voi folosi în caz de răceli. Dacă vreți o aromă mai deosebită de moșețel și vă place în mod deosebit această aromă, vă recomand să culegeți floricelele când sunt puțin deschise. Specialiștii spun că în acest moment au gust un pic de măr, adică sunt un pic mai aromate. Eu le-am cules pentru un amestec de flori, așa că nu am ținut neapărat cont de acest detaliu. Mușețel. Uitați și bălcul de Pentru efectul de antirăceală. mușețel de unde am cules și eu anul acesta. Uitați ce frumos arată când te uiți așa, ți mai mare dragul să vezi combinația de culori. O adevărată încântare pentru ochi, nu-i așa? Sunt superbe. Mușețelul am avut grijă ca din momentul recoltării să am grijă să le culeg în astfel încât codița lor să fie cât mai scurtă și să am o muncă mult mai ușoară în momentul în care mă decid să fac ceaiul. După cum vedeți, multe le iau deja și le pun acolo, mă uit numai la ele să nu fie impurități, cum ar fi spice de iarbă sau alte plântuțe. Iar de tăiat, codițe le tai până aproape de baza floricelei cu foarfecă. Dar dacă aveți grijă când le recoltați, detaliul ăsta este aproape nesemnificativ, nu veți avea mult de muncă. Când eram mici, făceam foarte mult infuzie cu mușețel în momentul când eram răciți și aveam năsucul înfundat sau tușeam. Ajuta foarte mult. Dar între timp am descoperit că un efect mult mai bun pentru un nas înfundat îl are menta. În combinație cu sare este excelentă. Desfundă imediat tot. E foarte bună combinația de mentă cu sare. Dar e bine să avem și mușețel în casă. Este de nădejde. Și mai ales iarna când vrei ceva, un ceai cald, e excelent. Tot insist cu ceaiul iarna pentru că sunt băutoare de ceaiuri și îmi place foarte mult să beau ceai. Vara mai mult mă axez pe limonadă, pentru că limonada, fără zahăr evident, ajută în lupta cu căldura, te ajută organismul să reziste mult mai bine la căldură. Și dacă combini cu o baie cu magneziu, magneziul se găsește sub formă de sare amară, găsiți la Hornbach, sub formă de sare amară la saci mari. Cam cred că nu știu cât are o sactă e mare. Și ea să mai ieftin decât la farmacie. Puteți lua și pliculețe de la farmacie, dar vin un pic mai scumpe. Deci vă zic să vă uitați și pe la Hornbach ce au pe gama asta de magneziu. Eu vând ca sare amară. Eu mi-am luat un an trecut un sac și am o grămadă. O folosiți și anul ăsta cu încredere. Și de asemenea, sarea mare o folosiți în continuare în grădină. Pentru că vin căldurile mari și vor avea roșiile nevoie de sare amară ca să le ajute să reziste. În combinație cu calciu, magneziu, e super. Exact ca și în cazul nostru, când luăm calciu și magneziu, ne dă forță și rezistăm mult mai bine la căldură și la efort. Și așa se întâmplă și în cazul roșilor. Un efect foarte bun, iar îl are asupra coniferelor, care tot în perioada de vară suferă. Sau dacă aveți pomi ce au trebuit decorativ, ce au trebuit tăiați drastic. După ce o curățați toate părțile uscate, dacă îi dați un pom de sare amară la rădăcină, o să vedeți că își dă drumul dintr-o dată, dar trebuie obligatoriu să curățați toate părțile uscate.
Eu acum am ajuns să pun coada șoricelului. Aveți grijă că coada șoricelului este amar. De asta ea e recomandată pentru cei care au probleme cu fierea, cu stomacul. Ajută foarte mult. Dumneavoastră aveți grijă să folosiți doar câteva floricele. Nu puneți prea mult, că stricați tot gustul la ceai. O să devină o măreală și jumătate. Eu o pun pentru că mă ajută foarte mult problemele cu fierea și stomacul, după cum v-am spus. Dacă folosiți doar ceai de sunătoare sau de codița șoricelului, este recomandat să-l folosiți seara înainte de culcare, să beți o cănuță, mai ales de sunătoare, când aveți probleme cu stomacul, adică de durere de stomac, la asta mă refer. După cură de câteva zile cu ceai de sunătoare, seara o cănuță mică înainte de culcare, o să vedeți că vă ajută foarte mult și scad durerile, chiar dispar. Pe mine m-am ajutat foarte mult când am avut probleme cu stomacul. A fost o perioadă când am avut probleme și asta, pe lângă medicamentele care le-am luat, asta a fost leacul perfect. După cum ați văzut, a venit și Moș Mandel la mama lui. Se vede și el în imagine. Că întinde și el mânuța după floricele. Îi plac și lui floricelele, că o ajută pe mama tot timpul la cules. El e fascinat de păpădii când sufli în ele și zboară în toate părțile. E foarte interesant. La mulți să-i placă și animalele și florile, ca să se bucure de viață. Se vede pe fundal că e bucuros și cântă și el acolo în cântecel cu mama lui. Păi când vezi atâtea culori și atâtea arome, cum să nu fii vesel? E clar că te bucuri de viață. Acum o trece la florile de salcâm, care au compensat numărul mic de flori de mușețel. Anul ăsta salcâmul s-a făcut foarte mult și foarte dulce, întrucât am putut să-l folosesc și pentru salcamată, cât și pentru ceai. Tot așa, le pun floricele individuale. Un ciorchine de flori îl voi transforma în flori individuale pentru a avea parte de aceste minunății de floricele în fiecare cănuță de ceai. Tot mă uit și nu mă satur să văd cât de frumos arată această combinație de culori și miresme. Este cu adevărat frumoasă natura. Merită să ne bucurăm în fiecare zi de ea. Mai ales cei care stăm la țară și avem un petic de pământ, este cu adevărat superb să vedem în fiecare timp cum se dezvoltă și cum evoluează și se transformă. Este cu adevărat superb și o adevărată binecuvântare. În permacultură, salcâmul este folosit când dorești să aduci azotul de la adâncime spre suprafață pentru a fi disponibil celorlalte plante, adică ajută în procesul de formare a pământului în zonele în care pământul este foarte deteriorat și dorim să-l îngrășăm, să-l îmbunătățim. Astfel, el aduce, cum v-am spus, azotul din adâncime spre suprafață, mai are rolul de a-l stări foarte puternic și astfel crenguțele nou date sunt tăiate periodic și lăsate pe sol pentru a îmbunătăți solul prin procesul de trezire a lor. Deci nu vă speriați de salcâm, chiar dacă, cum am spus, dă o grămadă de puieți, pentru că îi se tot taie și se aruncă pe pământ pentru a îmbunătăți solul. Iar un salcâm care are la bază o pajiște de mușețel este o adevărată desfătare pentru albine. Vor fi foarte încântate să facă o miere delicioasă și aromată. Ultimul ingredient pe care îl voi folosi de această dată este menta, pe care o voi folosi în cantitate puțină pentru a da acea notă deosebită. Pentru că dacă este totul numai dulce, parcă e prea opac, nu e interesant. Dar dacă vii cu o notă un pic de amărui și un pic de mentă, e cu totul altceva. Să fiți atenți, că pentru că pe piață sunt mai multe soiuri de
mentă. Este menta comună. Eu am menta care are gustul ăla de bomboane, cumva de mentosane. E un pic diferit față de menta normală. Mai este menta de ciocolată, menta de ananas. Toate au o notă deosebită și sunt foarte faine. E foarte fain să folosiți vara menta împreună cu limonada. Dă un gust foarte fresh și foarte răcoritor, chiar e foarte fain. Grijă dacă alăptați, menta nu este recomandată în alăptare. De asemenea, dacă vă este greață, aveți diferite probleme, buburtica, iar ajută foarte mult. Dacă sunteți răciți, ajută foarte mult menta să vă elibereze căile respiratorii. E super bună menta să aveți acasă. Și se dezvoltă foarte bine dacă o puneți în zona nordică, adică într-o zonă semi-umbrită. Dacă e umbră completă, parcă nu e așa de faină. Cam mai are un pic soare, devine un pic mai dulce. Menta de ciocolată și o unțicuță. Ceaiul meu proaspăt și aromat îl voi pune într-o pungă de hârtie, dar dumneavoastră puteți să-l puneți și în borcanele de metal. Se păstrează de asemenea foarte bine și în acestea. Vă mulțumesc mult că ne-ați urmărit până la sfârșit. Vă urăm o zi frumoasă în continuare și sunt nerăbdătoare să aflu dacă ați încercat acest ceai. Este cu adevărat gustos. O zi frumoasă, la revedere!